Vă salut! Sunt Răzvan Sucescu și vă spun bun venit de aici din platou emisiunii Momente de Credință. Emisiune ce își propune să aducă în atenția dumneavoastră diferite teme și subiecte care au scopul de a vă îndruma către o viață binecuvântată și trăită în acord cu voia lui Dumnezeu. Tema de astăzi este intitulată Cum pot să înțeleg Biblia? Mulți oameni sunt confuzi în înțelegerea mesajului Scripturii. Recent, o doamnă mi-a zis: Răzvan, eu mai citesc din Biblie, dar nu o înțeleg. Astăzi, cu ajutorul lui Dumnezeu și a invitatului nostru, venim în sprijinul dumneavoastră pentru a îndepărta negura din viața dumneavoastră și a aduce lumină și claritate în înțelegerea mesajului Bibliei. Alături de noi este Dinu Onea, pastorul Bisericii Credinței Logos din Baia Mare, căruia îi spun bun venit și vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Bine v-am găsit, sunt onorat să fiu împreună cu voi azi aici. Așadar, pastor Dinu, o primă întrebare. Cum să citesc Biblia astfel încât să înțeleg ceea ce Dumnezeu vrea să-mi transmită? Este oare vreun secret, să spun așa? Este și un secret, dar este și o oportunitate. Citirea Bibliei este onorantă. Biblia este cartea cea mai publicată din toate timpurile, este cartea cea mai citită din toate timpurile, este și cartea cea mai combătută în același timp și este cartea cea mai discutată. Biblia este cuvântul lui Dumnezeu și în cuvântul lui Dumnezeu găsim răspunsuri pentru toate zonele și departamentele și aspectele vieții unui om. Sigur că Biblia putem să o citim, spre exemplu, doar ca o scriere istorică sau putem să o citim ca o informație. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune să citim cu interes și cu deschidere Scriptura. Întotdeauna când citim Scriptura cu sete, cu foame, după a-L cunoaște pe Dumnezeu, pentru că în Scriptură găsim toate informațiile despre Dumnezeu sau aproape toate informațiile despre Dumnezeu, atunci cu siguranță că vom reuși prin harul lui Dumnezeu și prin revelație, pentru că unii oameni citesc doar logosul, cuvântul scris, fără să primească revelație, fără să primească o rema din cuvântul lui Dumnezeu, atunci cu siguranță vom primi acele informații vitale care ne pot salva viața. Spre exemplu, în 2 Corinteni 3:6 ni se spune că slova omoară, dar Duhul dă viață. Așa că la întrebarea aceasta cum să citim? Să citim cu inima deschisă, să facem apel la intervenția lui Dumnezeu, Duhul lui Dumnezeu să ne ajute în citirea cuvântului. Foamea după cuvântul lui Dumnezeu aduce în viața noastră, conform cu ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu în fericiri, în Matei 5:6, ferice de cei flămânzi, ferice de cei însetați, că ei vor fi săturați. Atunci când citești cu interes, cu foame, cu sete după a afla mai multe din cuvânt despre persoana minunată și frumoasă a lui Dumnezeu, atunci cu siguranță că vom fi săturați. Sigur că citirea Bibliei, diferit de alte cărți, se face și cu rugăciune și cu multă meditație. Aș recomanda ca atunci când citim Biblia să nu avem preconcepții. Spre exemplu, foarte mulți oameni când citesc Biblia și au preconcepții, au deja idei foarte bine încimentate în mintea lor, în inima lor, în Duhul lor. Practic, atunci când citim Biblia, chiar cuvântul lui Dumnezeu ne invită să ne deschidem inima și să ne dezbrăcăm de religiozitate, de formalism, de legalism, de ideile noastre, de moștenirile noastre, ca să putem primi cuvântul vieții. Spre exemplu, sunt foarte mulți oameni care atunci când citesc Biblia nu o citesc cu prețuire, o citesc doar ca să găsească în ea o informație sau să găsească o scuză la un stil de viață păcătos, spre exemplu. Sau citesc Biblia ca să facă o apologie sau să combată ceva sau să susțină ceva. Biblia ar trebui citită cu prețuire și în același timp cu mare deschidere față de adevărurile din cuvântul lui Dumnezeu, pentru că
Noi putem să avem în viața noastră multă informație și apropo, atunci când citim o carte, întotdeauna recomand să sfințim informațiile sau când privim o emisiune sau când ne hrănim, pentru că și sufletul și spiritul nostru se hrănește, recomand să sfințim informația în lumina cuvântului lui Dumnezeu. Și atunci când citim Biblia cu prețuire, cu deschidere, cu foame, cu așteptări ca Duhul lui Dumnezeu să ne vorbească, cu siguranță că acest cuvânt al lui Dumnezeu ne va vorbi. Uneori, desigur, da, citind Biblia, avem nevoie de un îndrumător, de un mentor, de un sfătuitor. Și dacă ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu, vedem în Faptele Apostolilor cum, spre exemplu, famenul etiopian citea din cuvântul lui Dumnezeu, din profetul Isaia, tocmai din capitolul 53 și nu înțelegea ce citește și atunci Dumnezeu i-a trimis un sfătuitor, i-a trimis un ghid pe Filip Evanghelistul și Filip l-a întrebat, înțelegi tu ce citești? Și el a spus, cum să înțeleg dacă nu mă va sfătui cineva, dacă nu mă va ajuta cineva? Și în acel context, omul lui Dumnezeu Filip îl ajută pe famen și îi dă o înțelegere mai clară asupra cuvântului lui Dumnezeu și famenul se întoarce la Domnul și acceptă mântuirea care vine prin Iisus Hristos, se botează și este schimbată viața. Pentru că Biblia este singura carte din lumea în care noi trăim care poate să ne schimbe viața pentru eternitate în bine. Există sau pot apărea obstacole în înțelegerea Bibliei? Iar dacă există, cum am putea să le înlăturăm aceste obstacole, bariere? Da, așa este, pe lângă faptul că citim Biblia, pe lângă faptul că avem sete, avem așteptări ca Dumnezeu să ne schimbe viața, căutăm răspunsuri, îl rugăm pe Dumnezeu că atunci când citim să ne reveleze, să ne descopere voia sa prin cuvânt, din cuvânt, de multe ori sunt și obstacole. Cele mai mari obstacole sunt de ordin spiritual. Spre exemplu, un mare obstacol este religiozitatea sau fariseismul. Fariseismul sau esența fariseismului este să pui deasupra cuvântului lui Dumnezeu sau mai presus de cuvântul lui Dumnezeu niște legi umane, niște, să spun așa, învățături umane. Apoi, sigur că în zona asta a spiritualității ar mai fi obstacole din perspectiva credințelor limitative. Oamenii au credințe și credințele lor pot fi bune sau pot fi limitative. Cele mai multe credințe ale noastre sunt limitative și atunci când citim în cuvântul lui Dumnezeu, una dintre piedici este tocmai asta. Am niște credințe bine formate, bine încimentate, bine structurate, care vin în antiteză cu cuvântul lui Dumnezeu și de multe ori asta poate fi o piedică. Dar perseverând, rugându-ne, stând în post, stând în rugăciune, putem să înlăturăm tipul ăsta de piedici. Spre exemplu, mai sunt duhurile rele care fură sau distrag atenția omului care îl caută pe Dumnezeu și dacă observăm, ne putem verifica, mai ales când vrei să citești Biblia, ba apare una, ba apare alta, ba apare o situație și dacă îmi permiți, aș vrea să citesc dintr-o pildă câteva gânduri, pentru că tocmai cuvântul lui Dumnezeu ne spune că duhurile rele, spre exemplu, sunt acele care vor să fure din inima omului cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu este cel care naște în inima omului credința și credința este necesară pentru mântuirea și pentru salvarea omului, credința și pocăința. Fără cuvântul lui Dumnezeu, fără citirea și auzirea cuvântului lui Dumnezeu nu se poate naște în om credința și pocăința. De aceea Satan și duhurile rele sunt foarte interesați să fure din om cuvântul acesta al lui Dumnezeu. Și spune cuvântul lui Dumnezeu în Matei 13 cu 3 atâta de frumos. Zice că Domnul Iisus le-a vorbit de multe ori lucruri în pilde și le-a zis: iată, semănătorul a ieșit să semene sămânța și semănătorul este Domnul Iisus și noi putem fi semănători și sămânța este cuvântul lui Dumnezeu. Și pe când semăna el, cum facem și noi acum, vorbim și semănăm cuvântul lui Dumnezeu, o parte din sămânță a căzut lângă drum și sunt 4 tipuri de locuri unde cade sămânța, care reprezintă inima omului, personalitatea omului, persoana omului. O parte a căzut lângă drum și au venit păsările și au mâncat-o. Apoi o altă parte a căzut pe locuri stâncoase, unde n-avea pământ mult, a răsărit îndată pentru că n-a găsit pământ adânc. Dar când a răsărit soarele, s-a pălit și pentru că n-avea rădăcini, s-a uscat. Iată un alt loc neprielnic în care cade cuvântul lui Dumnezeu și care o piedică. Pământ stâncos.
Primul pământ este lângă drum, nici acela nu e un pământ bun. O altă parte a căzut între spini. Spinii au crescut și au unecat-o. O altă piedică atunci când citim Scriptura sunt spinii. O altă parte, în sfârșit, a căzut în pământ bun și a dat rod. Un grăunt i-a dat 100, altul 60 și altul 30. Și Biblia zice prin Domnul Iisus Hristos: cine are urechi de auzit să audă. Ascultați dar ce înseamnă pilda semănătorului și aș răspunde cu această pildă la întrebarea adresată. Spune Biblia așa: când un om aude cuvântul privitor la împărăția lui Dumnezeu, deci când un om aude sau citește cuvântul privitor la împărăția lui Dumnezeu și nu-l înțelege, vine cel rău și răpește ce a fost semănat în inima lui. Asta e sămânța căzută lângă drum și păsările reprezintă duhurile rele care vin și fură. Iată o piedică importantă în calea mântuirii oamenilor și în vremurile noastre de multe ori oamenii vin, aud despre Hristos, aud cuvântul lui Dumnezeu, îl citesc, se hrănesc din el, dar vine cel rău și fură sămânța din inima lor pentru că cade lângă drum. Apoi, sămânța căzută în locuri stâncoase este cel care aude cuvântul lui Dumnezeu și primește îndată cu bucurie, cum mulți fac, dar n-are rădăcină în el și ține pentru o vreme și când vine un necaz sau când vine o prigoană, din pricina cuvântului se leapădă de el. Deci încă o piedică majoră este că omul citește cuvântul lui Dumnezeu, iubește, îi place, aude, se duce la o biserică, încearcă să îl urmeze pe Dumnezeu. Dacă vine un necaz sau o prigoană, cum trăim noi în vremurile acestea, vremuri cu război, cu vești de război, cu pandemii, cu vești de pandemii, dintr-o dată îl vezi pe acel om că se îndepărtează. De ce? Pentru că i-a acoperit cuvântul și revelația despre Dumnezeu cu situațiile de viață prin care omul trece, necazul și prigoana, măcar că nici necazul, nici prigoana n-ar trebui să fie o piedică pentru cuvântul lui Dumnezeu să lucreze în noi. Apoi, sămânța căzută între spini, care e cea mai frecventă piedică în viața oamenilor, este cel care aude cuvântul, dar îngrijorările veacului acestuia și înțelepciunea bogățiilor îneacă acest cuvânt și ajunge neroditor. Și marea majoritate a oamenilor în zilele noastre sunt foarte materialiști. Se îngrijorează cu ce vor trăi, ce vor mânca, cu ce se vor îmbrăca, unde vor locui, măcar că Biblia în Matei 6 spune că să nu ne îngrijorăm de aceste lucruri, că neamurile le caută. Dacă noi căutăm împărăția lui Dumnezeu, neprihănirea lui, aceste lucruri Domnul ne le dă pe deasupra. Plus de asta tot Biblia ne spune să nu ne îngrijorăm. Îngrijorările veacului sunt multe și oamenii se preocupă cu ele. Și ele sunt o piedică și năbușe cuvântul lui Dumnezeu să ia ființă și să aducă rod în viața noastră. Dar vestea bună este că este și o sămânță căzută în pământul bun. Este cel care aude cuvântul și îl înțelege. Și așa mă rog să auzim și noi și să-l înțelegem. Amin. El aduce rod, unul aduce 100, altul 60, altul 30. Iată dar că aceste piedici există, ele sunt o realitate în viața oamenilor și noi putem să le înlăturăm cerând Domnului ca cuvântul lui citit, vorbit, auzit, să cadă în inima noastră și să primim inima noastră să fie un pământ bun, moale pentru cuvântul lui Dumnezeu. Apoi sunt piedici de ordin social, da? Dacă am văzut 4 tipuri de piedici de ordin spiritual, cel puțin, ar fi mai multe, dar astăzi doar atât, sunt piedici de ordin social, spre exemplu tradițiile, credințele strămoșești, poziția socială și alte aspecte din viața unui om pot fi piedici majore în a citi și a lăsa ca cuvântul lui Dumnezeu să lucreze mântuirea și împărăția lui Dumnezeu în viața omului. Spuneți-ne, vă rugăm, în viața dumneavoastră, în timp ce citiți Biblia și dați peste un pasaj pe care nu-l înțelegeți poate prima dată, la prima citire, cum procedați? Treceți cu vederea peste el sau meditați și vă dați toată silința să înțelegeți ceea ce dorește Dumnezeu să vă transmită prin acel pasaj? Da. Au fost vremuri în viața mea când efectiv am evitat anumite pasaje din Scriptură pentru că nu le trăiam. Și mi-era greu să citesc în acele locuri din Scriptură. Știam că Domnul poate să înnoiască în domeniile vieții mele anumite aspecte prin cuvânt, pentru că nu le trăiam, le evitam. Și acum uneori trec peste anumite pasaje, poate că nu le înțeleg în momentul respectiv sau poate că
citind Cuvântul lui Dumnezeu, caut altceva, pentru că noi atunci când citim cuvântul, cum am spus la început, căutăm uneori, căutăm răspunsuri, alteori, cum și eu pregătesc mesaje și predici, caut argumente. Dar este bine pentru noi, și spun din proprie experiență, ca de multe ori să citim Cuvântul lui Dumnezeu fără vreun interes, fără vreun interes aparte, ci doar să ne hrănim din el. Acest cuvânt este scrisoarea de dragoste a lui Dumnezeu, doar să petrecem timp cu el. Și uneori când citesc Biblia, nici măcar nu o citesc ca făcând un studiu biblic sau un studiu exegetic, ci o citesc și mă hrănesc. Cuvântul este plin de viață, este curățitor și dacă uneori studiez și întâlnesc un pasaj și nu-l înțeleg, mă reîntorc la el după o vreme. Sau alteori insist, tocmai atunci stau și insist. Oare ce a vrut să zică Dumnezeu aici? Ce a vrut să zică Duhul Sfânt în acest pasaj? Și atunci meditez, cald în rugăciune, în studiu și sunt deschis la mai mult. Câteodată consult colegi, consult prieteni, consult un mentor spiritual, pentru că e bine să avem cel puțin un mentor spiritual, ascult alte păreri. Chiar citesc articole, chiar mă uit la anumite abordări despre acel subiect și nu în ultimul rând, cum am spus, rog pe Duhul Sfânt să mă lumineze, să-mi lămurească acele pasaje. Pot să fiu sincer cu tine și cu cei care ne ascultă, sunt încă multe zone în care am o înțelegere, mulțumesc Domnului, dar cred că Domnul ne poate da mai multă înțelegere și eu zic să ne dăm timp să petrecem cu cuvântul, să facem liniște noi uneori și să ascultăm ce vrea să ne spună Domnul din cuvânt și să nu fim frustrați dacă anumite pasaje nu le înțelegem. Uneori, atâta de mult ajutor îți poate da un prieten sau un om matur spiritual care deja are o înțelegere despre acel cuvânt și trebuie să fim uneori, sau suntem chemați să fim uneori smeriți și să nu fim orgolioși, smeriți în a întreba și pe altcineva: tu cum înțelegi acest pasaj? Și s-ar putea ca Dumnezeu tocmai prin acel cineva să-ți vorbească și să-ți lumineze. Așa este, Dumnezeu să ne ajute să fim oameni smeriți, să întrebăm și atunci când întrebăm devenim vulnerabili și Dumnezeu poate să lucreze Mi-aduc aminte că și Iisus Hristos la 12 ani a stat în templu și punea întrebări și toți au rămas uimiți de înțelepciunea Lui. Deci să punem întrebări ne ajută. Da, ne ajută. Să punem întrebări Domnului, să punem întrebări pastorului, mentorului, prietenului, soției, soțului, colegilor, să punem întrebări Duhului Sfânt, primim răspunsuri. Cine bate, îi se va deschide, cine caută, va găsi. Așa este. Credeți că are vreo importanță de la ce vârstă citim Biblia sau care credeți dumneavoastră că ar fi vârsta ideală pentru citirea Scripturii? O întrebare frumoasă. Și răspund cu o altă întrebare în prima fază. Dacă lumea înconjurătoare se preocupă de soarta unui copil încă din pântecele mamei, de ce noi, creștinii, nu ne-am preocupat de creșterea și educarea unui copil în spiritul creștin, în spiritul Scripturii, de mic? Eu zic că de când pricepe el, de pe la 2, 3, 4 ani, ar fi bine să aibă impact Cuvântul lui Dumnezeu asupra vieții acelui copil. Și acum sigur că unii vor spune: voi vă îndoctrinați copiii. Noi nu îi îndoctrinăm, ci expunem cele mai tare scrieri din univers, Cuvântul lui Dumnezeu, care poate da viață. Oricum ei sunt indoctrinați de mici, sunt infectați de mici, sunt de mici copleșiți de tot felul de informații, începând de la desene animate care par nevinovate până la multe alte surse de informare și de influență în masă asupra lor. Spre exemplu, unii specialiști evrei recomandă ca în timpul sarcinii să expunem fătul, și eu cred și eu asta, la anumite informații. Și recomand tuturor familiilor care trec prin perioada asta de sarcină
să reverse dragoste peste făt, să reverse cuvinte și o atmosferă bună. E foarte importantă atmosfera din casă. În ce atmosferă crește fătul și apoi copilul. Pentru că el aude, recunoaște vocea mamei, vocea tatălui, vocea persoanelor din familie și personal. Și Biblia spune asta. Recomand să rostim peste copiii noștri încă de mici promisiuni, binecuvântările lui Dumnezeu, promisiunile din cuvânt. Și nu e un lucru deplasat ăsta, pentru că dacă ne uităm în Evanghelii, vedem că Ioan Botezătorul, când era în burta mamei lui, în burta Elisabetei, când se întâlnește cu Maria, mama lui Isus, zice că pruncul a săltat de bucurie și s-a umplut de Duhul Sfânt. Deci Dumnezeu are abilitatea să umple cu Duhul Sfânt inclusiv copilul care e în sarcină de 9 luni. Ce zice Biblia despre asta? De la ce vârstă? Vedeți, școala, sistemul de învățământ se preocupă de copii să învețe încă de mici anumite lucruri. Cred că datoria noastră ca și părinți, ca și urmași al lui Hristos, ca și ucenici al lui Hristos, ar trebui să ne uităm în Biblie și să vedem ce zice Biblia despre asta. Și cuvântul Domnului în Proverbe 26:6 spune așa: învață pe copil calea pe care trebuie să o urmeze și când va îmbătrâni nu se va abate de la ea. Deci cât mai de timpuriu, părerea mea. Și eu mi-aduc aminte cu plăcere de pe vremea când eram eu copil și rețin și acum cum bunicul meu mă învăța. Țin minte, mă lua în brațe și mă învăța Psalmul 23. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuri verzi și mă duce la apă de odihnă. Îmi înviorează sufletul și mă povățuiește pe cărări drepte din pricina numelui Său. Atunci când citim Biblia, necesită un studiu aprofundat sau ne este suficient doar că am citit-o să ne mulțumim cu atâta? Trebuie un studiu mai aprofundat? Și una și alta, și una și alta. Spre exemplu, cum am spus, citirea zilnică ne curăță, ne spală, ne hrănește. Este ca și cu omul fizic. Omul spiritual are nevoie să fie hrănit, are nevoie să fie curățit, să fie spălat și citirea biblică a Cuvântului lui Dumnezeu ne ferește de păcătuire în toate zonele vieții. Pentru poporul român, soluția, din punctul meu de vedere și din punct de vedere scriptural, pentru vindecarea poporului român, pentru a sta departe de păcat și de mizerie și de corupție și de fără de lege și de tot felul de necurății, ar fi să ne întoarcem cu toții la citirea Cuvântului lui Dumnezeu. Pe de o parte să-l citim pur și simplu, să ne hrănim cu el și pe de altă parte să-l aprofundăm. Aprofundarea practic este o constantă, ar trebui să fie o constantă a fiecărui credincios, a fiecărui ucenic al lui Hristos. Și dacă e făcută corect această aprofundare, întotdeauna ne va duce în profunzimile cunoașterii lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este infinit și cunoașterea lui necesită o veșnicie. Doar prin aprofundare putem să descoperim planurile lui pentru viața noastră, voia lui pentru viața noastră, menirea noastră pe pământ, chemarea lui Dumnezeu pentru noi și personal spun că prin orice anotimp trec, mereu mă întorc la Scriptură, o și citesc, mă și hrănesc din ea, dar o și aprofundez, pentru că în fiecare sezon al vieții Dumnezeu are pentru noi ceva nou, ceva proaspăt. De aceea eu aș recomanda atât citirea ca și hrană, cât și aprofundarea. Spre exemplu, Psalmul 119:10 ne spune așa: te caut din toată inima mea, nu mă lăsa să mă abat de la poruncile tale. Strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Binecuvântat să fii tu, Doamne, învață-mă orânduielile tale. Cu buzele mele vestesc toate hotărârile gulii tale. Când urmez învățăturile tale, iată și o urmare, mă bucur de parcă aș avea toate comorile. Mă gândesc adânc la poruncile tale și cărările tale le-am sub ochii mei. Iată că citirea Cuvântului Lui Dumnezeu e ca și cum ai găsit toate comorile de pe pământ. Mă desfătez în orânduielile tale. Uitați, aici se referă la aprofunda, adică îți place să stai în cuvânt, să citești cuvântul și nu uit cuvântul tău. Fă bine robului tău ca să trăiască și să păzească cuvântul tău. Oare cum mi-ați răspuns în mare parte la următoarea întrebare care spune: există beneficii sau pot apărea beneficii asupra noastră în urma citirii Bibliei? Deja, cum a spus, că în timp ce aprofundăm și citim, găsim anumite comori. Dar totuși poate ne mai spuneți alte beneficii. Așa este. Pe lângă faptul că Cuvântul lui Dumnezeu este o comoară și este cea mai frumoasă scrisoare de dragoste din univers, trimisă de către Tatăl către noi, avem beneficii enorme. Spre exemplu, în Cuvântul lui Dumnezeu găsim viață din belșug, cum am spus, găsim curăție,
iertare de păcate, găsim calea către Tatăl, găsim cunoașterea lui Hristos, spune Biblia în Psalmul 107 că cuvântul său este ca un medicament, medicament pentru toate situațiile din viața noastră, inclusiv pentru boli psihice sau fizice. Prin cuvânt putem experimenta minuni, putem experimenta revelații și descoperirea, cum am zis deja, voii lui Dumnezeu pentru viața noastră în fiecare sezon. Absolut în toate domeniile vieții, cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește, în zona familiei, în zona socială, în zona morală, în zona financiară, spre exemplu, în zona școlii, a crizelor, a bolilor, a războaielor. Găsim odihnă, găsim rețete de succes în cuvântul lui Dumnezeu. Și n-am avea, poate, timp necesar în 10 emisiuni să vorbim despre câte beneficii sunt în cuvântul lui Dumnezeu. Cum putem aplica în viața de zi cu zi învățăturile Bibliei? Este un exercițiu ca și în sport, ca și în, se numește perseverență. Și eu am un obicei, pas cu pas, mai bine de la mic la mare decât de la mare la mic. Sunt anumite aplicații practice în fiecare cuvânt al lui Dumnezeu, legate de viața de zi cu zi. Spre exemplu, acolo ni se spune în porunci să nu furi, să nu ucizi, să nu faci mărturie mincinoasă, să muncești, să nu fii leneș, să fii cap, să nu fii jos. Genul ăsta de aplicații practice au nevoie de o transformare lăuntrică din interior spre exterior, care numai Duhul lui Dumnezeu o poate face în urma citirii cuvântului. Pentru că degeaba Biblia ne spune să nu facem toate lucrurile astea dacă noi nu suntem transformați. Așa că aplicarea cuvântului lui Dumnezeu în viața noastră are de-a face cu a te supune domniei și voiei lui Hristos în viața ta. Când citești cuvântul, practic mănânci din el și spunea un mare învățat, ce mănânci aceea ești. Te îmbibi cu el, se produc transformări interioare în noi, dacă cu adevărat ne dorim asta, și transformările ale interioare la un moment dat o să iasă și o să fie vizibile în exterior. Și da, ne dorim mereu și mereu ne dorim să aplicăm în viața noastră cuvântul lui Dumnezeu, pentru că cuvântul lui Dumnezeu ne salvează. Și spune, ca să închei răspunsul la întrebarea asta foarte sintetizat, spune în Evrei 4:12, căci cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător, mai tăietor decât o sabie cu două tăișuri. Pătrunde până acolo că desparte sufletul și duhul, încheieturile și măduva, judecă simțirile și gândurile inimii. Nici o făptură nu este ascunsă de el, ci totul este gol și descoperit înaintea ochilor acelea cu care avem de-a face. Deci, cu alte cuvinte, dacă vrem să aplicăm la viața noastră cuvântul lui Dumnezeu, trebuie să ne expunem cuvântul lui Dumnezeu, să fim vulnerabili, să-i dăm voie să lucreze în noi și să ne dorim și noi să punem în practică ceea ce cuvântul ne spune. Așa este, Domnul să ne ajute. Amin. Acum, pe finalul acestei emisiuni, ce sfaturi i-ați recomanda unei persoane care își propune să înceapă citirea Scripturii? Eu am o vorbă. Prima dată îmi dau mie sfaturi și apoi celorlalți, dar sfatul ar fi să ne împrietenim, să se împrietenească cu Scriptura, cu Cuvântul lui Dumnezeu. Cea mai frumoasă lectură pe care poate un om să o facă, și spune Cuvântul lui Dumnezeu în Proverbe 7:2, ține sfaturile mele, și aici vorbește înțelepciune, adică Domnul Iisus Hristos vorbește despre el. Ține sfaturile mele și vei trăi. Păzește învățăturile mele ca lumina ochilor. Leagă-le la degetele tale. Deci să ne apropiem, să ne împrietenim de cuvântul ăsta, să fie parte din noi. Scrie-le pe tăblița inimii tale. De aceea eu și recomand memorarea cuvintelor lui Dumnezeu. Zi înțelepciunii, tu ești sora mea și numește-le priceperea prietena ta. Ca să fiu mai practic, nu doar teoretic, constanță, înțelepciune, perseverență, o programă de citire a Bibliei în fiecare zi, un mentor, cum am spus, o biserică vie, dialog cu Dumnezeu în fiecare zi. Majoritatea dintre noi citim Biblia atunci când avem nevoie, dar recomandarea mea este să avem în fiecare zi un program de citire. Daniel se ocupa de asta de 3 ori pe zi, David de 7 ori pe zi, Domnul Iisus Hristos se trezea noaptea și stătea de vorbă cu Tatăl. Deci noi ar trebui să avem zilnic, așa cum mâncăm de 3 ori pe zi, să avem zilnic porția noastră de citirea cuvântului lui Dumnezeu. Și o cunoaștere a lui Dumnezeu este condiționată de citirea Scripturii. Ca Dumnezeu să lucreze în viața noastră este cumva condiționat de citirea Scripturii. Și spune Ioan 5:39 atâta de frumos: cercetați Scripturile, pentru că socotiți că în ele aveți viață veșnică. Dar tocmai ele mărturisesc despre Hristos. De ce nu-L cunosc oamenii pe Dumnezeu în societatea noastră? De ce nu-L cunosc
familiile pe Dumnezeu, este pentru că nu citesc Scriptura constant și nu cercetează, apropo de studiu, nu aprofundează. Și mă rog Domnului ca noi toți să cercetăm și să aprofundăm mai tare cuvântul lui Dumnezeu, pentru că în el găsim viața veșnică, în el găsim salvarea și rezolvarea și soluțiile pentru problemele vieții noastre de zi cu zi. Așa este, Iisus Hristos este răspunsul nostru la întrebările vieții. Amin. Pastor, din nou vă mulțumim că ați împărtășit cu noi experiențe din viața dumneavoastră, vă mulțumim pentru timpul acordat, pentru sfaturile pe care ni le-ați dat și credem că vor fi de mare folos pentru noi toți în citirea cuvântului. Dragii noștri, emisiunea din această zi se încheie. Vă mulțumim că ați fost alături de noi, sunt Răzvan Stoicescu și până data viitoare vă doresc multă pace și bucurie în numele Domnului Iisus și multă revelație din cuvânt.